Ai rămas blocat? Da. Ora? Sunt aici cu voi. Bine, fizic. Eram departe. La o altă emisiune. La o petrecere privată am acolo. Ah, ce bine. Cât te bagi în treaba lui. Și treaba mea cu el. Pur și simplu îmi spune o părere. E n-aș face. Când îmi spui o părere și altă noi avem. Hai mă, zici tu altceva, zici tu altceva. Ești fericit de tati, de ieri, așa? Da. Să trăiești, să fii sănătos, să aveți noroc și tu și Valentina. Să ne chemați la nuntă. Când o fi, dar vezi să nu îmbătrânesc eu prea tare. Dacă ies afară, sunt fericit așa cum sunt. Mi-am realizat ceea ce am vrut. Am venit. Lasă-mă că vine februarul una pentru tine și după aia plecăm. Ai pus suflet și ești la de prost. Și ai bine să nu fie așa. Eu și cu Cătălin la fel. Nici când ne-am fost sortiți chestia asta nouă. Care e ok, unul din voi tot trebuie să facă, nu? Corect. Asta cu siguranță. Păi de-aia zic, stai aici, asta ca să vezi cât îți găsești tu afară când ieși. Asta cu stăm siguranță. Aici, trebuie să stai ca să dar nu vadă lumea ce ieși. Dar ziceți? Când e să pleci, pleci. Pleci, dar stai aici, că trebuie să stai. Cum să plec? Am în februarie vedem cine vine, că ai dreptul, că de-aia ai venit în emisiune, după aia pleci acasă. Am venit cu capul sus și cu capul sus normal. Voi pleca. Nu o să cu capul pleca. Și Alina asta și-a încercat, ai văzut și cu Iulia, a încercat și cu lângă Elena, a încercat cu Gina la final. Dacă n-a fost o fie, n-a fost. Trebuie să te gândești că nu se știe ce va fi în viață. Poate acum a ieșit afară și a găsit altă fată afară. Niciodată n-am să plec după o fată. Lăsa, trebuie să stai să te cunoască lumea și după aia ieși afară. Sunt trist în sinea mea pentru că este o lună de zile aproape. Și n-am dat seama că s-a pus ceva din partea mea, dar din partea ei că n-a fost nimic. Nu are nimic. Nu se întâmplă, nu la toată lumea se întâmplă din prima. Da, știi că ești venit într-o competiție, trebuie să vii cu sufletul deschis, dar nu cu sufletul închis. Adică să ai lacăt, s-a auzit ceva da în tine. Ei, dacă ai zid, dacă tu nu puneai dacă ai zid și suflet și, și ai lacăt, înseamnă că e ceva care te gândești afară la el. Da, asta da e problema. Poate dacă tu nu puneai punctul lângă ei, erai, pentru că ea nu chidea niciodată. Nu. Pentru că ea vrea, că e tocmai, de mult, de când am intrat-o în casă. Vreau din mult, dar ai zis, lasă-mă că poate că se mai schimbă ea. Dași din gură, fiecare aveți cât un loc, Cătălin că-i cu mâncarea, cu prezentatul crătiților, deci are și el locul lui acolo. Tu poate te iei și mai predici câte ceva de Dumnezeu, de mai zici câte păi ceva. Da. Mai le ăla un pic moral, să te ocupi cu ceva aici, câte ceva, ca să dai de ceva frumos din tine, ca să vadă. Păi da, moralul să mai asculte. Trebuie să dai ceva frumos din tine. Fiecare au ale lor. Ăla dă că stă cu gura, tu vezi că tacă-tacă-tacă ai relții. Tu crezi că pe noi de ce ne-a ales aici? Ne-a ales fiecare după caracterul nostru, ca să fim și mai de energie, și mai... Caracterul care îl ai după persoană, fiecare cum pui băiat, nu cred că îl ai după o lună, încet, încet o să vine caracterul afară și adevărat păi, ca valoare. Păi dacă și tu ai siguranță în ea? Copic, asta e problema, asta, păi, dacă asta n-ai siguranță, să gândească o persoană nu, când am spus eu astăzi în emisiunea 12, caracter. Ce înseamnă caracter? Caracter înseamnă, în frică, siguranță,
chimia aia, dacă tu ai, dacă mai vin eu am chimie cu tine. Trebuie să fie vorbesc. În primul rând chimia, că dacă nu-i chimia, nu-i. Dacă chimie să vorbesc cu tine, cum vorbesc cu Elena? Ești, așa cum e sora mea, vorbesc cu ea și așa vorbesc, pentru că o văd ca deschisă, cum e Paula deschisă, ai înțeles? Nu că, Doamne ferește, te gândești la altele sau la altceva. Asta pe fiecare care o catalogează pe Elena este ce are aia, scorpia asta, nu, nu e este bun. Deschisă, și normal, adică dacă tu o jignești, ea de să spună punctul de vedere, adică vrea să facă gata. Preș. Gata, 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 gata. Și asta e de... Ce atunci trebuie să taci din gură când spui ceva, frate? Zi frate, că de aia ești învinit aici, să spui punctul de vedere.